deci o să rupă piața asta. O să zică toată lumea, Ficane, de ce te-ai apucat de manele? Vă pup puternic, mă, picanților, eu sunt picantul vostru și astăzi începe o nouă zi puternică. Hai că începe o nouă zi. E ceasul 4:40, să moară Jackson, 3:40, nebună, acum ne începem ziua, ce să facem, circumstanțele, boss și eu. Din câte știți, am avut o problemă cu mașina, a intrat cineva în spatele meu, nu prea am vorbit despre chestia asta, mi-a stricat bară, mi-a stricat culant, mi-a stricat toate alea, astăzi am reparat-o și trebuie să o vedeți că a ieșit absolut genială. Pe lângă chestia asta, când am fost la concertul de la Hunedoara, s-au găsit niște băieți puternici care să-mi zgârie mașina puternic și a ieșit varză și acum am reparat-o, e țiplă, e așa cum era înainte și sunt foarte, foarte fericit. Hai să vă arăt mașina. Aici a fost buba, toată partea asta a fost bușită și acum bara este ca nouă, este colantată, n-are nicio zgârietură, e țiplă rău de tot și vreau să le mulțumim foarte mult băieților de la DCM Design care fac o treabă extraordinară și genială cu mașinile în materie de colant. Abia aștept să-mi colantez următoarea mașină la ei, pentru că da, picantul urmează să schimbe mașina peste puțin timp, mai puțin. Dar oricum, 2 luni nu conducem și mai durează încă câteva luni până vine comanda, că dăm o comandă puternică, știți ce vreau să zic. Aici, toată partea asta de aici până aici era luată așa cu cheia, bam, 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 și acum, din câte vedeți, nu mai are nimic. Cameleon, frumos. E ceva puternic, Mihai. Deci băieții de la DCM au făcut iarăși o treabă excelentă. El este Mihai, este creierul de la DCM Design, care a făcut bijuteria asta la mașină. Mie mi se pare o bijuterie că e a mea. Știi cum e? Când e a ta, e cea mai bombă. Corect. Dar vă mai prezentăm, că mai au câteva mașini care sunt bombă rău de tot. Dintre care un Nitron care ghice, mi l-a ciurit piatra. Nu pot să cred, dar arată, și cum arată? Arată orgasmic, arată. Hai să vi-l arăt, Uitați-vă cum arată, tata, să moară Jackson, și când te gândești că e și electric 4. Băi, deci arată puternic rău de tot să moară Jackson. Ia să vedem și din față, stai să nu le place mașina. Da, mă. Ce botic nervos are, nebun. E-tron aici, frumos, da. Ia scrieți la comentarii ce culoare ați vrea să ne facem noua mașină. Da, până la noua mașină ne reîntoarcem la BMW-ul nostru puternic și ne continuăm ziua, că astăzi avem multă treabă. Boys, mergem la sălică. Abia aștept să mergem la sala. Am văzut că vă place foarte mult noul meu corp, dacă pot să spun așa. M-am îngrășat, am 73 de kg, m-am îngrășat 18 kg în aproximativ 2 luni. Ar fi 2 luni și o săptămână, cam în jur de 2 luni. Și în curând o să vă dau secretul pentru cei care vreți să vă îngrășați așa de repede, dar urmăriți-mă în continuare dacă vreți. Mergem la sală să vă arătăm cum facem noi un antrenament puternic pe ceas. Ia mă, hai să dăm și noi o probă a cântarului, să nu ziceți că vă păcălesc. Oricum n-am mâncat mai deloc, sunt pe zero, e nebun la cap, dar dăm și noi o probă a cântarului puternică. Ne scoatem asta din buzunare, să nu ziceți că trișem, e nebun la cap. Ia. Nu poți să faci o poză cu tine? Da, îi dăm. Mersi. Mamă, 72, dar bine, dacă să ne mâncați, asta na, asta e greutatea mea. Basic puternică. Puternic, te pute, bu! Haideți, cum ați dăm și noi, vă întrebăm? Că erai cam absentat, eu am fost singur la sală să bag mușchi. Da, am zis și eu o zi că mi-a fost rău și acum am și eu tot am venit, ai văzut cât de dedicat sunt? Cred că îmi bag codul ăla cu Mega Punch și dau una de sare în boborul ăsta încolo. Oi, da, mă, că e viața mea. Hai că până la urmă tot dăm umeri puternici. Pe puțin așa, Andrei, că dăm niște umeri. Vedeți, nu face nimic pentru că n-are ce să facă. N-are ce să-mi facă, băieți, pentru că sunt prea mare. Este frică să se apropie de mine. Nici n-a trebuit să zic nimic, ați văzut, respectul. Nu să știi. Vedeți că cu ăsta micu s-ar putea să nu știi. Nu să știi. Cât de puternic este Andrei Bordean? Scris chiar acum în comentarii, că dacă nu mi-au copyright acum să mă rog. Lăsați în adevărat în comentarii cât credeți că pot să împing eu la piept. Chiar sunt curios ce zice. Ia lucrează-mă cu mine. La piept sau bicep? Nu, la bicep. Fac așa pe live? Da. Hai. Bag un bicep puternic. Dar acum lucrez mai mult.
73 de kilograme, termice. Puternic, gata, sala, mergem să tragem cel mai mare hit al României, care abia aștept să iasă. Toată lumea mă întreabă, când scoți fata blondă? Când scoți fata blondă? Băi, fraților, e bine, au fost mulți pași pentru a face piesa asta, dar în sfârșit este aproape gata. Tragem vocile, filmăm clipul, o să fiți martori la tot procesul piesei și scoatem cel mai mare hit. Să fiți pregătiți, vă anunț și data de lansare în curând. Auzi, o bailando pe dare. Mamă, ce se lucrează aici, puternic, rău de tot, să moară Jacksona, neamnă! Pop! Am venit să facem aici un hit puternic, rău de tot, v-am prins, nu? Chiar pe trupă, strofă de fapt. Acum atragem vocile, acum puternic, rău de tot. Să vă arăt versurile, nu sunt pregătiți băieții să afle versurile. Nu sunteți pregătiți. Abia aștept! Incredibilă, irezistibilă, dansul de felină e flexibilă. Pentru nimeni nu e disponibilă, că a pus ochii pe mine, fata știe că m-a nebunit de tot, fata blondă pe TikTok. Băi, nu se poate așa ceva, am tras toată piesa, băi, deci absolut toată piesa, băi, țin sunt martor, n-ar avea de ce să minte. Deci zi tu, mint cu ceva eu? Mint pe antena aici, cât e ceasul? Jumătate de oră maxim. 19.56 și am ajuns aici pe la un 19.20, cam așa. Bă, în 30 de minute, băi, noi în 30 de minute am tras piesa asta. Fata este blondă bombă după Amsterdam, e geană după mine când e când o fac, oh! Fargem să moară Jacksona, abia aștept să scoatem piesa asta, voi ce ziceți? Bă, știi cum iese piesa, mă, nebunule? E daia puternică. E Forțini, Forțini. Băi. Fii atent că dacă face milion așa repede într-o zi, îl dau o porție de asta de orei. Să moară Jacksona, că nu rupe România tot! Hai, te pup! Rupem, tati, bravo, hai, te pup! Te pupăm! Să moară să facă Ștefănică, dar nu mai pot, frate, nu mai pot. Efectiv, ziua de azi m-a rupt. Dă-i cu trezire, dă-i du-te ia mașina, dă-i fă un drum, dă-i încă un drum, dă-te la sală, fă sală, pernică. Pă du-te la studio, din jumătate de oră de tras, da, chiar a fost jumătate de oră de tras, dar după ne-am pus pe ales voci pe acolo și acolo e migală și am stat mult. După care am venit, am luat o masă, dar nu mai e nimic din masă, că am halit tot și pur și simplu nu mai pot, ești nebun, mort, terminat, dar măcar sperăm ca munca asta să dea și roade. Așa că nu uitați să rupeți butonul de like dacă v-a plăcut acest vlog și mai revenim cu lucruri și mai interesante, veți vedea. În curând, nu mai știu să zic, ești nebun, pa!